Salutare tuturor, eu sunt Ionuț și astăzi am venit cu al doilea tutorial în care vă voi arăta cum să vă puneți bani pe GTA San Andreas folosind programul Cheat Engine. Ok, deci aveți Cheat Engine 6.4 sau orice altă versiune. Deci dați pe acest computer de sub file și alegeți GTA San Andreas.exe. Open. Ok, deci ce facem acum? Aici, la valoare, scriem câți bani avem. Deci eu am 2. Aceștia sunt banii mei. 0, 6, ok? Dați per scan. Ok? Puteți avea câteva adrese care nu contează. Nu folosiți acum. Ok, acum ori mai băgați bani, ori mai scoate. De exemplu, acum am 50 așa, deci trebuie să fie exact. Ok, deci avem 3 adrese. Care o alegem? Păi, depinde de care vreți. Eu să zicem că o iau pe asta, ok? Uitați așa, adică active. Și schimbăm valuta pe 6 de 9. Ok, și acum în joc vom avea bani. Sper că v-am ajutat. Nu uitați să dați like, comment, share, subscribe și ne vedem data viitoare cu mai multe tutoriale.